Bă, ce faceți, mu? Bă, bă, fratele vostru, Miti, astăzi o să vedem ce s-a întâmplat despre tot cazul ăsta. Iorga, Adrian, elicopter, mașină, s-a urcat, a fugit de poliție, n-a fugit și toate chestiile astea. Am văzut că a făcut Red un clip în primul rând și în al doilea rând am văzut că au dat și ei un răspuns pe TikTok, cred că doar elicopter. O să ne uităm la tot, nu m-am uitat special ca să vedem clipul ăsta, dar înainte ca episodul să înceapă, nu uitați să vă abonați și voi la canalul ăla. Am făcut și noi 20.000 de abonați. În episoadele viitoare o să zic că urmează să facem, că sunt filmate mai în urmă, dar în fine, ăsta îl punem că e mai de actualitate azi când îl filmez, îl și vedeți. Na, hai să sărim în clip că am vorbit cam mult la intro și stăm prea mult cu chestiile astea. Să dăm numai să vedem ce zice Red în primul rând. Pe pernă și am închis ochii, nu mă gândeam niciodată că o să mă trezesc azi dimineață cu așa știre. Sincer, nu era pe bingo cardul meu chestia asta cu siguranță. Și anume, probabil că ați văzut pe parcursul zilei de astăzi că tot au ieșit știri de la tabloidele astea mari de la noi în România, chiar au apărut și la TV, tabloid, la știri, la Pro TV și la Observator, dacă nu mă înșel, poate și altundeva, dar astea le-am văzut eu cel puțin de pe TikTok și am cercetat cazul ăsta. Și anume că Adrian, elicopter de luptă, a fost prins beat la volan după ce a fugit de poliție în Pitești și fratele lui a arestat pentru ultraj. Sincer, când citești titlul la știrea asta, bă, te gândești, frate, ești nebun la ceva film din ăla cu Jason Statham, greu de ucis type shit. Hai să citim știrea și după o să comentăm bine și înțeles. Influencerul Adrian, elicopter de luptă, prins beat la volan după ce a fugit de poliție în Pitești. Fratele lui arestat pentru ultraj. Influencerul Adrian Dumitru, cunoscut prin tineri de pe Adrian, elicopter de luptă, așa, ar fi fost prins de polițiști după o cursă pe străzile din Pitești. YouTuberul, care s-ar fi aflat în mașină cu fratele, iubita lui și partenera fratelui, nu ar fi oprit la semnalele poliției, fiind prins apoi încercând să ascundă faptul că este băut la volan. Fratele lui a fost arestat pentru 30 de zile pentru că a agresat un agent și a amenințat polițiști. Ok, și de ce aici galeria? Poza asta este de atunci, de la biroul lui Shelly. De ce este chestia asta în știrea asta? Bă, tabloidele astea din România sunt dezastru, frate. Fratele cunoscutului influencer ar fi cercetat pentru ultraj după ce a amenințat doi polițiști aflați în timpul serviciului. A fost arestat preventiv, a anunțat luni Inspectoratul de Poliție Județean IPJ Argeș. Incidentul a avut loc în noapte de 11 spre 12 octombrie. Băi, îmi place rău de tot. Deci chestia asta s-a întâmplat vineri seară s-a întâmplat chestia asta și numai astăzi au ieșit toate informațiile astea. Interesant. LOL? Doi agenți din cadrul secției 1 poliție Pitești, care desfășurau activități în filul rutier pe un bulevard central, au observat un autoturist care a schimbat direcția de mers cu încălcarea marcajului longitudinal continuu ce desparte sensurile de mers. O făcut o românească, practic. Deci, practic, au trecut peste linia de blocaj. Polițiștii au pornit urmărirea autoturismului în cauză, efectuând în mai multe rânduri somații și circulând cu mijloacele acustice și luminoase în funcțiune, fără ca persoana care conducea autoturismul să se supună somației de a opri. Astfel, autoturismul în cauză a pătruns pe strada Făgăraș, în apropierea unei unități de învățământ, unde patru persoane, respectiv doi bărbați și două femei, au coborât fugind de lângă autoturismul în cauză. Se arată într-un comunicat al IPJ Argeș. Bă, da. Nu știu, mi se pare că cumva e... Parcă e prea SF, știi ce zic? Hai că-mi sună telefonul. Așa, am revenit. Scuzați probleme tehnice. Mamă, frate, influencerul s-ar fi împotrivit și a fost încătușat. Cei doi polițiști au cerut sprijin și i-au urmărit pe jos pe suspecți, reușind să-l prindă pe cel care coborâse de la volan, identificat ulterior ca fiind un tânăr de 22 de ani din Budeasa. Acesta s-a împotrivit, motiv pentru care a fost imobilizat și încătușat. Conform informațiilor relatate de ziarul Argeș, ar fi vorba de youtuberul Adrian, elicopter de luptă. În timp ce tânărul de 22 de ani... youtuber, nu l-au făcut tiktoker sau influencer, l-au făcut youtuber, da? Era condus către autospeciala de poliție, al doilea bărbat, respectiv cel care anterior fusese observat, coborând de pe locul dreapta fața al autoturismului, s-a apropiat și a adresat înjurii și amenințări celor doi polițiști pentru a lăsa să plece pe tânărul de 22 de ani. Al doilea bărbat, identificat ulterior ca fiind un bărbat de 28 de ani, tot din Budeasa, a fost somat să înceteze, dar nu s-a conformat, fiind efectuată și mobilizarea acestuia. Se prezicea în comunicat. Partenera youtuberului, cunoscută și ea pe rețelele sociale sub pseudonimul Iorga, ar fi încercat la rândul ei să fugă de poliție după ce a coborât din mașină, însă a fost prins. Da, mă, mie mi se pare prea SF toată chestia asta. Nu știu, nu-i cunosc pe oamenii, dar nu cred totuși că s-au apucat să fugă, gen, să fugă. Ok, poate de poliție, nu am de unde să știu, nu știu, să fugi, să fie și în mașină, să fugi de ce, gen, ai mașina acolo oricum, deci ai fugit în mașină, că oricum îți are numărul de matriculare, sunt camere de luat vedere, adică îl identificau, zic eu, acum nu știu. Nu știu, ziceți-mi voi, sunt eu nebun, mi se pare SF dacă au luat-o la fugă, gen,
De ce? De agenți. Toate persoanele aflate în autoturism au fost conduse la sediul de poliție pentru verificări. În urma testării cu aparatul etilotest a tânărului 22 de ani a rezultat că se află sub influența alcoolului, fapt pentru care acesta a fost condus la unitate medicală unde i-au fost recoltate probe biologice de sânge în vederea stabilirii alcoolemiei. Tânărul de 28 de ani cercetat pentru ultraj a fost reținut și ulterior a fost prezentat la judecătoria Pitești care a dispus arestarea preventivă pentru 30 de zile. Deci tânărul de 28 de ani, deci fratisul Adrian a fost arestat preventiv pentru 30 de zile. Și era și Iorga în mașină cu Adrian, presupun că și iubita lui frate-su. Aici avem un video. Cum este escortat, presupun, Adrianu. Către spital, I guess. Așa își zice. Să-i se ia probe de sânge. Băjale ce-au făcut ăștia, sincer. Indiferent cât de puțin sau cât de mult ar fi băut sau care o să fie răspunsul, bă, nu faci așa ceva. Unul la mână, nu te urci la volan după ce ai băut. Și doi la mână, fugi de poliție. Chiar îs curios să văd care o să fie răspunsul lui Adrian, pentru că red din viitor și o să vedeți imediat, o să vă arăt și în videoclip, o pus pe Instagram o chestie și o zis că o să dea niște screenshot-uri, niște proof și așa mai departe. Bă, nu știu ce ar putea să zică, sincer. Adică s-a urcat beat la volan. Ce pot să zic? Da, am băut puțin, n-am băut mult, gen care-i scuza la așa ceva? Așa e, nu e scuzabil și clar o să dăuneze pe viitor foarte mult. Adică oricum imaginea lor era cumva sketch așa, de asta poate multe preferau să nu se asocieze cu pentru că aveau multe bifuri în trecut, în fine, chestii de genul ăsta, tot aveau branduri cu care să colaboreze, tot făceau bani și tot o să facă bani și acum, că au, adică au o comunitate unită, dar o să dăuneze, adică n-ai cum, o să dăuneze rău când ai chestii astea cu poliția, când ai mai ales caz de genul ăsta, că te-ai urcat bea la volan, e foarte rău și foarte greșit pentru ei, adică cred că și dacă l-oprea, să zicem, și poate nu-i pune echilotestul, Doamne ferește, sau Doamne, în fine, poate nu-i pune echilotestul și poate să zicem că scăpa, nu zic că e un lucru bun chestia asta, pentru că nu e un lucru bun, dar na, automat când se zice că ai fugit de poliție, când zice acolo că ai fugit de poliție, altceva, ai înțeles? Se parcă se dublează deja fapta când scrie a fugit de poliție, nu știu ce, au fugit în mașină. Eu nu cred asta, cum au fugit în mașină, nu știu, nu cred, poate s-a interpretat ceva greșit sau era nou, dar mi se pare foarte ciudat să fugi în mașină. Dar oricum, nu, în principiu e greșeală, adică nu e scuzabil nimic, te-ai urcat beat la volan, astea sunt regulile țării, nu... Pui viața altora în pericol, nu vrei că simțeai că ai ceva sau nu ai ceva, dacă așa e legea, trebuie să te supui, ceva, nu? Că e cam greu să găsești o scuză la o chestie, da, de exact, gen, știi? Exact. Aia e chestia. Da, exact. Poate că știrile umflă chestia asta mai tare, dar indiferent, fapta tot aceeași e. Tot aceeași e, indiferent așa cât de tare ar umfla știrile sau nu chestia asta. Indiferent acum... că au fugit de poliție, că n-au fugit, că s-a înțeles greșit, că așa mai departe, în fapt, tot ea iurea că te urcat băul la volan. Chestia e că nu avem foarte multe informații și nu prea pot să îmi dau un input foarte, foarte bun în legătură cu chestia asta. Vă dați seama că nu e ok ce-o făcut din niciun fel. Să nu conduceți. Dacă cumva ați pus gura pe alcool, nu vă mai urcați la volan. Nu vă mai urcați la volan. Nu este ok să faci așa ceva de niciun fel. Dar și să fugi de poliție, bă, e crazy, sincer. Chestiile astea v-am zis numai în filme de alea cu Jason Statham, le mai vezi când fuge lumea de poliție prin GTA. Îl vezi pe Imogen când se joacă roleplay că fuge de poliție cu 50 lei maxim. Nu prea vezi chestiile astea zilnic. Chiar, na, acum să vedem ce o să fie. Chestia este în felul următor. Adrian Elicopter de Luptă a postat pe Instagram treaba asta. O să comunic un răspuns acuzațiilor din presă în decursul acestei zile. Am capturi de ecran și înregistrări pentru toate informațiile vehiculate în mod eronat în presă și va decide instanța ce se întâmplă mai departe. Eu sunt curios și aștept să văd ce zice Adrian. Să văd răspunsul lui, că sigur cel mai probabil o să vină un răspuns de la Adrian și să vedem care a fost cu adevărat povestea. Deși cam greu să te scoți, sincer, zic, din toate chestiile astea, având în vedere că... Na. Inițial când am văzut chestia asta, am zis, bă, lasă-mi acolo, e fake, e, sunt fake news, n-are cum. Bam, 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 Digi24, ăla, am zis, băi, lasă-mi acolo, cum? Cum s-a întâmplat asta? În fine, na, mi se pare că... S-a întâmplat asta. Influencerul care spune fatală, video online, Adrian Elicopter de Luptă, a fost imobilizat cu forța și încătușat de polițiști după urmărire în trafic prin Pitești. Bărbatul urmărit de sute de mii de oameni pe TikTok și Instagram a fost exmatriculat astăvară de la Academia de Poliție. Ana Maria Barbu ne spune mai multe despre ultima lui spravă. Bună ziua, Ana! Bună ziua, Monica! Bun găsit tuturor! Adrian Vasile Dumitru, de 22 de ani. În fine, asta am văzut ce care în cele din urmă au reușit să-l prindă pe fugar.
În tot acest timp, fratele lui, care era pasager în mașină, a început să se certe cu agenții pe care i-a amenințat și i-a înjurat. Drept urmare, a fost încătușat și reținut. Ulterior, magistrații au decis arestarea lui preventivă pentru ultraj. Adrian Elicopter de Luptă este și el cercetat pentru că a consumat alcool înainte de a se urca la... Unlucky, fraților, ce ați făcut aici. Și uite, am mai intrat după și la UTV. Ce scriu ăștia aici, incredibil. Se pare că după ce a jucat în filmul Bass House, tânărul nu și-a mai ieșit din rolul de actor. De data asta s-a crezut într-un film cu Jason Statham. Sorry. Și dacă ne întoarcem înapoi la Observatorul, de-aia am aici o grămadă de reclame, pentru că trebuie să-mi dezactivez adblock-ul, să mă pot uita la știre. Au fost prinse, însă... N-o să vă arăt toată știrea, dar uitați-vă, o pus ăștia, frate, ești nebun, o pus din nou footage-ul de la biroul lui Shelly. În fine, oricum, așa fac tabloidele astea, așa fac canalele astea de știri, ca să fie cât mai interesant, știi, cât mai wow, ca să apese toată lumea click. Dar na, bă, nașpa rău de tot ce au făcut oamenii ăștia, sincer. Chiar... Da, prost, sincer, prost, îmi vine aici, cred că e outro, hai să vedem și răspunsul, că de asta vreau să văd răspunsul lui Adrian, dar până intrăm noi la Adrian și vă prindem răspunsul, asta e, așa e, mi se pare prost să te urci la volan după ce ai băut, frate, adică, nu știu, când știi treaba asta, că ai băut și așa mai departe, mai ales că ești persoană publică, trebuie să fii foarte, foarte atent, știi ce zic, pentru că... Nu, dar și dacă nu ești persoană publică, vorbesc ca ori aici cu persoană publică, în momentul în care știi că ai băut, nu te urci la volan, e simplu ca bună ziua, adică e ca o poezie, știi că automat poți să ajungi la altele, poți să ajungi aiurea rău de tot, gen, poate să se întâmple o grandă chestii, ăsta e răspunsul lui Adrian, văd că are 10 minute TikTok-ul ăsta, mâncava și gura voastră, așa că luați-vă popcorn și hai să-i dăm drumul, dar nu se aude, mâncați-i și gura ta. Aș vrea să le explic un pic, pentru că nu e cum v-ați imaginat ca în GTA 6. În primul rând, astăzi mi-au venit și mie probele de sânge. A rezultat faptul că, da, aveam o concentrație de alcool în sânge, dar suficientă doar pentru o contravenție, nu pentru infracțiune, pentru că nu băuse mult, doar că băuse recent și... Nu pot să dau pe X2? Automat, a ieșit în... etilotez. Nu băuse mult, nu era mor de beat cum au dat știrile anumite site-uri de știri, că era mor de beat, că am pus viața în pericol oamenilor, nu era cazul de așa ceva. Înțeleg faptul că anumiți oameni de la 2-3 Berta nu mai poate să conducă, nu mai poate să se țină pe picioare, nu e cazul a mine, sincer. Aici nu are relevanță, brotei, adică nu are. Să vă spun, nu este cazul, știam că băusem puțin. Pe calea aceasta doresc să răspund copiilor, oamenilor care se uită, să nu ia exemplu pozitiv, normal, nici nu poți să iei exemplu pozitiv din chestia asta, ci să-l iei ca pe un exemplu negativ pe care să-l eviți, să nu faci chestia asta niciodată, cum am făcut și eu. Că a spus foarte mulți că sunt idolul copiilor, că nu știu ce, ok, și dacă copiii văd că am greșit cu ceva, înseamnă că vor face și ei, eu zic că din contră. Nu trebuie să faceți așa ceva, ori cu o bere, ori cu o gură. Aie, nu vă suiți la volan. Acum să vorbim un pic despre acea urmărire care nu e cum v-ați imaginat, pentru că firul evenimentelor din ce am văzut eu din online e așa. Ăla mor de beat, că era mor de beat, urmărire ca în filme cu poliția, după aia sabătă. Tu vei explic cu urmărirea, da? Am ieșit de pe o stradă, n-am văzut că e poliție în dreapta, era într-o parcare sau nu știu, n-am înțeles, nu știu unde era poliția. Am ieșit de pe stradă, aia am făcut stânga pe dublă continuă, după ce m-am asigurat, logic, n-am făcut de capul meu așa, acolo face toată lumea la noi în Pitești, în fine, nu mai intru în detalii, am făcut stânga aia, în dreapta erau domnii polițiști, o mașină de poliție, asta am aflat după cum ar veni, domnii polițiști cu o mașină civilă, nu vreau să-i dau marcă, nu vreau să dau detalii de genul, pentru că, nu știu, nu cred că am voie să dau astfel de detalii, în fine. Îl oprise pe un domn, după ce am făcut eu pe dublă continuă, normal, trebuia să mi-a permisul mie și a zis domnului, probabil că era în regulă, hai, du-te ia, hai că mă duc după ăsta. Ei, până s-au urcat polițiștii în mașină, până au întors până alea, ăla din Audi, că a avut el sindromul, am zis, Audi, a? Bine, era un Audi. It was a Jewish doctor, cum a zis Kanye, da? Ăla din Audi, când a auzit chestia asta, a avut sindromul salvatorului și a dat după mine. Ei, mi-a venit în spate, dă-i flash-uri. El cu mașină civilă. Ăla de era o prigen. Și nu era polițist. Flash-uri, pur și simplu și ca... Pur și simplu această urmărire s-a întins pe câteva sute de metri din cauza acestui om care el a decis să facă pe polițistul, care orice mi-a spune voi, dacă vezi că e o urmărire, dacă ceva nu te... Păi da, mă, frate, dar... Ok, s-a băgat ăla care ăla n-ave ce să se bage, într-adevăr, dar... Nu, ăia dacă au zis că au dat somație, adică au dat de-alea... Trrr, trrr, trrr. Nu, gen,
N-ar trebui să-ți dai seama? Bași tu, te duci tu cu mașină civilă să dai flash-uri? Pentru că eu nu înțeleg că tu dai flash-uri să ce? Să mă opresc? Ce dai flash-uri? Eu înțeleg ce ai, mă, te iei cu mine? Ce ai? Ce nu-ți convine? Și nu erau doar flash-uri, erau și canări. Se băga în stânga, în dreapta, în față, să-mi pună frână. Nu înțelegeam ce se întâmplă. Am mai mers, după am zis, bă, ăsta mă tot freacă din spate. Nu mai vreau să dau pe bulevard, să prindem viteză, să astea, să vină, cine știe ce se întâmplă. Mă pap peste niște blocuri. Ei, atunci am văzut girofarul de poliție, am înțeles ceea ce se întâmplă. Am băgat peste niște străduțe pe acolo, am oprit. Și nu știam care e faza, dacă ăla e de la poliție, apare nu era, am aflat, nu era de la poliție, era doar un simplu om. Ăla e de la poliție, ce se întâmplă? Am zis, cu mașină civilă, mandat, ce dracu mandat o fi? Îți dai seama, toate lucrurile care își trec prin minte, pe lângă adrenalina aia, că te-a legat ăla, că te-a șicanat, că ți-a dat flash-uri, că era să faci accident de 4-5 ori și am înaintat 15 metri pe niște scări, am văzut că a venit și poliția din spate, s-au dat jos domnii polițiști, am venit, da domnule, am stat să mă ia domnul polițist, am coborât un pic mai jos, pleonazm, au fost 15-20 de secunde în care nu înțelegeam absolut nimic, vă dați seama, nu știu cum să zic, dacă aș fi fost în situația aia, înțelegeați, să vedeți cu girofoare, cu cătușe la mașină civilă, am zis ce o fi, eu nu înțelegeam că e de la dubla continuă, că eu nu văzusem poliția. Pe parcurs mi-am dat seama, da, ce se întâmplă. Pac, a fost 15-20 de secunde, de ce ai, ce am făcut, ce alea, m-am zbădut un pic, s-au adresat niște injurii acolo, că în situația aia ce să faci, frate, e ceva normal, e o chestie naturală, dar nu lucruri grave, nu s-a bătut nimeni cu nimeni, nu s-a întâmplat nimic de genul ăsta cum ați portretizat, uitați că am și urma de la cătușe, normal când ai cătușe puse, când alea te dor, sunt puse într-un anumit fel, îți vine, băgam, ia și așa, nu știu ce. S-a întâmplat alea 15-20 de secunde, dar nu cred că se va concretiza în vreo infracțiune, pentru că nu este cazul, știu, cunosc legea, cunosc lucrurile respective. Ultrajul despre care se vorbește nu are legătură cu bătaia, nu are legătură cu acte de violență, cum v-ați imaginat. Eu, deci așa a fost povestea, eu mortă beat, rir, nu a fost așa. Au fost 15-20 de secunde acolo, după care, pac, cătușele, ca să înțelegem situația, normal că oamenii din mașina de poliție văzuseră că eu am fugit cu mașina, ei n-au eu ce am făcut eu. În următoarele minute mi s-au dat cătușele jos, n-a mai fost absolut nicio chestie, am suflat în etilotest. După care am făcut testul pentru droguri, a ieșit totul negativ, am mers la sânge fără absolut nicio problemă, am stat până dimineața, până s-au rezolvat toate chestiile. După cum bine știți, fratele meu a primit arest preventiv, cel puțin acum, la momentul acesta, pentru că această decizie da, se ia nu știu, în funcție de... Mie cumva îmi pare rău, dar în ceeași timp, na, pui mei, te-ai urcat băul la volan, adică na, nu e... Nu prea e scuzabilă, faza mie ca, opa, stai așa unde am băgat, ca personaj online și așa mai departe, eu mă uit la TikTok-urile lui, mai râd, dar na, nu știu, nu prea am ce să zic, adică nu prea e foarte scuzabilă, e normal că a venit cu explicație, dar nu mi se pare încotoarea, e scuzabil faptul de la care pornim, că te-ai urcat băul la volan, adică sau te-ai urcat după o anumită cantitate pe care ai consumat-o, alcool la volan nu e ok, știi ce zic? Într-adevăr, pă, uite, e bine că să lămuresc chestiile astea mai departe, adică că n-a fugit, că așa, nu știu, dacă e real, dacă nu e real, n-am de unde e, să știu domnul, chestia asta. E bine că el iese pentru comunitatea lui, până la urmă, și s-a mai întâmplat. E normal, nu normal pot să dau detalii de genul, dar vă asigur de faptul că nu s-a întâmplat nicio bătălie de la rog. Știu că ai zis că vine cu ceva înregistrări, nu văd momentan înregistrare. Ar fi fost foarte bine să-și completeze chestiile astea cu niște înregistrări care se vadă, că ar fi fost mult mai credibil și l-ar fi ajutat mult mai mult ca imagine. Acolo nu e cazul de așa ceva. Eu nu sunt arestat, nu am fost arestat. Foarte multe știri, site-uri de știri și la televiziune, direct pe televizor, uite de la mine aici televizorul, au zis că sunt arestat, că am fost mortă, nu știu cum, au dat imagini în care nu apar eu. Ce să vezi, nu am fost arestat preventiv dacă reprezentam un pericol social sau existau, după cum bine v-am spus, alte elemente care să indice faptul că ar fi o decizie corectă, arestul preventiv se întâmpla. Nu este nimic de avergură, cum îi spune, la care v-ați gândit voi. Înțeleg, am greșit.
S-a întâmplat, a fost contextul de așa natură, nu ați fost în locul meu să înțelegeți chestia asta, n-am vrut să pun viața în pericol nimănui, ăla când a venit și m-a șicanat, eu am vrut să bag între blocuri ca să nu mai vină, să nu se mai întâmple absolut nimic, stătea numai în curul meu, să zic așa, da, scuzați-mă că sunt vulgar, nu puteam să pun frână pur și simplu să mă opresc, era fix în spatele meu, fix în spatele meu. A spus că o să dau vina pe sistem, că polițiști au reacționat foarte, nu au comis niciun abuz după părerea întâmplat. Așa trebuiau efectuate procedurile, nu este nicio problemă. Din punctul ăsta, în fond, las justiția să-și facă, pretizeze infracțiune despre care vorbim, de ultraj. După părerea mea, nu o să se concretizeze, este la latitudinea oamenilor care se ocupă cu treaba asta și în legătură cu dosarul penal pentru consum de băuturi alcoolice, ce v-am spus, sunt în limita unei contravenții, nu este infracțiune, nu băuse mult, băuse foarte puțin. Am luat decizia proastă de a mă duce până la până în oraș să iau niște pastile. Da? Asta a fost decizia, am greșit, trebuia să fac altcumva, m-am gândit că n-am cum să dau pe Glovo pe astea, nu mă mai încurc să sun la Bolt. În fine, am luat decizia greșită, n-am mai făcut niciodată chestia asta, n-am făcut în viața mea niciun accident, nu sunt un pericol public, n-am cazier, n-am absolut nimic. M-ați scos infractor, foarte multe site-uri de știri, ați dat niște informații eronate cu privire la acest subiect, a spus că sunt arestat și mai multe chestii și o să atac pe cale juridică toate lucrurile astea care s-au vehiculat. Pentru că e altceva să expui un lucru de la cap la coadă și să expui ce vrei tu. De la o poveste să ajungi la alta, să mă scoți marele infractor. Dă o să joc în GTA. Pe GTA 6 o să fiu lângă aia la plajă eu. Da, mă pun așa lângă aia cu ochelari. Nu este cazul de așa ceva și foarte urât din partea voastră că doriți pușcărie la oameni, că așa nu știți cum e să fii în această situație cu familia și cu tot. Voi doriți pușcărie. Nici nu mă cunoașteți. Da, deci asta, cam asta a fost răspunsul. Da, nu știu, v-am zis în continuare. Bine că a lămurit niște chestii. Ar fost bine să fie și video și mai departe pentru comunitatea lui și ar fi oferit o altă credibilitate. Eu sunt chel, eu sunt cap, după cum vedeți. Și da, cam asta e ideea. Ideea e că, na, ce să zicem, vedem ce urmează să se întâmple. Nu pot să-mi dau nicio cuperea foarte mult, că e un subiect destul de ciudat, așa, în mare parte. Părerea mea e că nu trebuia să urce bău la volan și asta e. Mai departe, nu avem de unde să știm ce se întâmple. Nu doresc până la urmă să se ducă fapta foarte departe. Din partea mea să se facă cum e bine. Ce să zic? Na, nu știu, că nu pot să-mi dau cu părerea, că nu știu că prea multe. Nu s-au scos nicio filmare, nu s-a scos nimic. Am crezut că o să pună filmări, nu sunt filmări. Asta e, cam asta a fost cu episodul. Eu am fost Mitivă, pupa!